La Spitalul Județean de Urgență Deva vor putea fi realizate implanturi de stent, operațiuni efectuate de către medici de veni în colaborare cu doctorii de la Institutul Inimii din Cluj-Napoca și din Timișoara. Iar acest lucru va fi posibil datorită investițiilor realizate în ultima perioadă de Consiliul Județean Hunedoara și Ministerul Sănătății. Astfel, la Deva va funcționa un aparat angiograf, amenajându-se deja și o unitate de supraveghere și tratament avansat a pacienților cardiaci critici. Spitalul Județean de Urgență Deva, aflat în subordinea Consiliului Județean Hunedoara, are de acum un compartiment funcțional destinat tratării pacienților cardiaci critici. Realizarea acestei investiții fiind o premieră pentru județul Hunedoara. La etajul al doilea al spitalului s-au finalizat lucrările de amenajare a unității de supraveghere și tratament avansat al pacienților cardiaci critici, care va funcționa ca un compartiment de terapie intensivă. Secția de cardiologie beneficiază și de un angiograf ultramodern, dar și de alte echipamente necesare monitorizării și tratării pacienților cu anumite patologii cardiace. Avem cardiologia, care cred că e la momentul ăsta cea mai frumoasă secție, cea mai dotată, plus că luni acum am făcut recepția la USTAC. USTAC și angiograf. Avem angiograf de anul trecut. Nu mai trebuie să, în viitor apropiat, să luăm autorizație de funcționare de la sanitară, de la DSP. Bine, asta o să ne dea și o să angajăm personal pe USTAC și pe angiografie. În viitor apropiat putem să punem stenturi și cu ai noștri și cu personal din Institutul Inimii de la Cluj și de la Timișoara în colaborare. Deci ne mișcăm, lucrurile merg spre bine, plus câte mai vrem să facem. La Deva vor putea fi efectuate intervenții care în prezent se pot realiza doar în spitalele din centrele universitare, nemai fiind necesar transferul în alte localități. Angiograful permite diagnosticarea cardiopatiei ischemice, a stenozelor coronariene și a infarctului miocardic acut, precum și tratamentul acestor afecțiuni, respectiv dilatările de artere coronare sau montarea de stenturi.